Proba 1, test cu instalația scoasă din priză. Momentan pe afișaj își apare stop, acum start, din nou stop, iar start și iar stop. Totul merge cum trebuie. Să verificăm și cu instalația băgată în priză. 2. Test cu instalația băgată în priză. Inițial LED-urile galbene sunt aprinse și clipocește. Drăcia bâzâie și s-a oprit. Pornim din nou. Și din nou s-a oprit. Asta este. La final, Jingle Bells, Jingle Bells.